Dă-ne o tobă de joc, Georgica. Haideți cu share-ul, haideți cu share-ul. Eu dau toba și câți ce vrei tu. Aia e, mă. Da faceți toți barosani, barosani, barosani. Au vine greu din Dubai, napara, napara. Au cine să știa barosani, alena. Ala dirina, la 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 la. Au eu și cu din Dubai, ale. Ar vrea toți în locul meu, alena. Ala dirina, la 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 la. O curve lumea, da pe eu, ale. Da joacă bine, bă, picioare. Am loviturile pe mare. Bine, băi! Hai! Mai avem un pic și facem 5.000! Mare